Salutare și bine v-am găsit la seria noastră Headshot. Îmi amintesc că data trecută l-am bătut pe el cu 4-2. O să încerc să fac episoadele mai lungi. Am strâns 2 like-uri. Uite, de aici pot să upgradez. Mi-am upgradat puțin la power. Da, și pot să-i cumpăr costume, dar văd că nu știu, cred. Nu mă bag aici, că văd că nu este nimic de blocat. În caz că o să-l bătem pe acesta foarte repede, o să mai facem unul și tot așa. Ca să fie seria mai frumoasă, nu doar episoade scurte. Mai m-am antrenat puțin la jocul acesta și pot să zic că sunt medie, nu foarte bun. Pot să zic că sunt un începător mai avansat. Nu mi-a dat gol fraierul. Uite mă cine-ți dă gol. Uite mă cum se dă cu power. Ce gol mi-a dat! Noi, tu o iau eu. Și-a dat gol singur. O las pe el să o dea și o iau eu. Și 3-1. N-are rost, mă. Oricum îl fac. Ce... Tu vrei să mă faci în sânge sau ce? 4-2 oricum acum o să fie 4-3, că o să dea el puterea. Și oricum mă electrocutează, nu pot să mai mă mișc și oricum o să-mi dea gol. Bă, 4-3. Bă, când am puterea îl bat mai tare. 5 pași și nu mai poți mai dea puterea. Să jucăm cu acesta. Dar n-are și el un nume? Să ne râdem și noi de numele lui. Oricum o să-i spun Gheorghe. Este tare, da, este tare. Și-a dat autogol, ce fraier. Mi-a dat gol. Asta e puterea lui? Și-a dat fraierul gol singur și n-a folosit power-ul. Ei mai dau un gol acum. Nu? Hai mă, hai să te... Bă, nici așa. Pentru asta o să... Nu te... Pentru asta o să... Mi-am dat stele să... Sunt șmechere, mă, ce culoare au stelele, că și o să știu. Egal, 3, egal, 3, egal, 3, egal. Nu, dar spun alt cuvânt și îl mai spune tot așa, dar într-un alt fel. Cred că spune Shadow 5, el spune, nu știu. Am spus că doar cred. Suntem la prelungiri. Cine face primul? Și se că am câștigat. În 4 minute am câștigat cu 2. Să-l bătem pe ăsta. Mamă, să vezi cum îi stă lui mingea pe cap. Îi stă foarte bine. Dar la mine i-am capul cum nu pot. Uite, ăsta așa. Uite cum îi stă mingea pe cap.
power-ul nu l-am folosit. O să-l folosesc acum. Până bătaie. Oricum l-am bătut cu 3-1. Mamă, ce... Următorul. Nu știu ce putere are. Arată cam ciudat. Așa, la ce văd. Chiar în cap. Are capul rotund, dar știe să țină mingea pe cap. Mă trebuie să dăm power are... Ăsta! Are 2-1. Hai, mai tare. Ăsta vine egal, mă, ce mă și strămăresc. Și 5-3. Hai să-l mai facem o dată o luptă cu acesta. Bă, tu mă enervezi, mă calci pe nervi. Dați repede și ăsta are speed. Mi-a zburat iară șapca, aia ce-a avut el în cap. Conduc cu 2-1, cu 3-1. Cum o să-l bătem dacă nu ne ajunge el? Ha, 4-1 și-am și power. 5-1. Bă, s-a făcut galben la față. A, 6-1, nici nu mă chinui, credeți-mă. Care power nu. Apoi de ce faci așa? Vine în poartă și mă lovește. Nu mă cred că am șor și dau mai tare. Ce-am salvat-o. Da, tot gol a fost. Da, e 6-3 în 5 secunde să mai dea el. 7-3. Și am încheiat. Mamă, ce urât e ăsta! Ce gol i-am dat 1-0. Bă, arată urât. Și mă sperie. Ce și tu are în el? M-a înghețat? Bă, asta e ilegal, bă! De am învățat fotbal. Bine, dar și eu sunt puțin ilegal, că îl... Hai, mă! Hai, ce gol mi-a dat, cred că a știut că așa să se întâmple. Acum el o să-mi dea gol, știți?
5 gole, dar poate am o șansă micuță. Nu am șansă. M-a bătut. Stai să vedem câți bani am. Unde arată banii? Nu cred că arată aici. Cred că arată când dau. Da, am 2800. Atât pentru azi, am fost Gamer Elvis. Vă salut. Pa, pa.